Execută Munteanu, poate fi pericol la poarta apărată de Tătărușanu, Cătălin Munteanu și să vedem ce se decide. Este lovitură de la 11 metri și cartonaș galben. Lovitură de la 11 metri, un galben pentru Iliev și dinamoviștii au șansa de a deschide scorul în minutul 20. Balaj a arătat bulgarului că a comis hands și pentru acest motiv s-a dat penalti. Hands fără dubii din partea fundașului central Stelii. Marius Niculae față în față cu Tătărușanu, un moment pe care l-am mai văzut și în precedentul meci jucat în Ștefan cel Mare între cele două echipe. Marius Niculae, șut puternic și gol până la urmă. Cât ghinion a avut Tătărușanu la această fază. Mingea din portarul Stelei a ricoșat în poartă. În spatele lui Tătărușanu și a intrat în poartă. Dinamo Steaua 1-0, încă o dată execuția lui Marius Niculae. Doar, cine știe, 2-3 cm i-au lipsit lui Tătărușanu să devieze. Finalul primei reprize pentru steliști marca atunci Bogdan Stancu, cealaltă reușită a lui Dinamo, dincolo de cea semnată de Marius Niculae. Gol! Formidabil șut! Rusescu reușește să aducă egalarea pentru Steaua. Însă atunci a fost vorba de un șut de la marginea careului, nu de la o asemenea distanță. Totul se ia de la 0 în acest moment. Iată, doar 2 minute s-au bucurat dinamoviștii de golul marcat de Marius Niculae. Bălgrădean păcălit de această minge expediată puternic și plasat. Iată, balonul lovește pământul în fața lui Cătălin Munteanu în blocajul lui Dănciulescu. Steaua poate pleca pe contraatac. Tănase sesizează zona liberă, trimite către Nicolici. Nicolici scapă acolo, Muntenegreanul este în careu. Până la urmă deposedat în propria jumătate, în propria suprafață de pedeapsă. Latovlevici riscant, la un pas să comită hands. Probabil mingea va fi trimisă în afara terenului. Dacă o va da acolo Raul Rusescu, nu, e pasă pentru Nicolici. Ce ratare a Muntenegreanului, fluiera din toți rărunchii de fanii lui Dinamo. Lonița că Latovlevici după primul duel a fost faultat. Este acum probabil un gazon propice șuturilor de la distanță. Să-l vedem pe Tănase, pasă pentru Nicolici, a încercat mai departe. Rusescu se întoarce, gol! Steaua! 2-1, răsturnare de situație în Ștefan cel Mare. Zirabil în Ghencea, despre care se spunea că vor pleca în iarnă. Raul Rusescu cu siguranță că și-a câștigat în locul Stelei pentru multă vreme cu această dublă reușită contra lui Dinamo. Rusescu avea și varianta de a pasa înapoi, venea un coechipier acolo, însă dacă e să facem abstracție de hands-ul stupid comis în minutul 19. Mai devreme o pasă extraordinară a lui Cătălin Munteanu, tot el centrează și Tătărușanu. Noi îl vedem pe Luchin. Marius Niculae, da, el a fost cel care a trimis mingea cu capul. Tătărușanu a fost atent și a reușit să scoată mingea. Cornerul este executat de Brandan spre colțul lung, balonul este respins, un șut puternic, bară! Bălgrădean la această fază. Bălgrădean n-a avut absolut nicio reacție la șutul lui Minto. Ar fi venit semnalizarea de la margine. Nu știu dacă Mihai Costea se afla în poziție neregulamentară, mai degrabă fratele său. Acum o pasă pentru Mihai Costea, a scăpat singur cu Bălgrădean. Vine Moții să-l blocheze, trece Mihai Costea, gol! 3-1 pentru Steaua. Bine, tristețea marilor echipe se vede în bucuria adversarilor, în bucuria rivalilor. 3-1 pentru Steaua, care se impune în Ștefan cel Mare. N-a mai bătut de mult Steaua pe Dinamo aici în Ștefan cel Mare.